Salutare la toți! Avem astăzi, uitați-vă așa, va fi un video despre așa un Kercher. Este un K7, de model mai nou. Vă spun parametrii. K7 VYCM. 3 kW. Motorul consumă și presiune la ieșire maximum 18 megapascali. Și care este problema? După iarnă l-a conectat și are scurgeri de apă. De ce trebuie desfăcut carcasa și de observat care este problema. Să procedem. Pentru prima oară văd așa frumusață de Kercher. Avem intrare aici sus, alimentarea cu detergent, ieșirea. N-am mai desfăcut așa ceva, nici nu știu și poate să fie în interior. Deși e posibil să am momente când nu știu ce să fac. Deci posibil e cruce. Îndosul roților mai are câte un șurub. Și acum cu mânierul încercăm în cruce. Da. Aici se pune șurub cruce din cauza că în timpul transportării acest mânier nu este instalat. Și da, nu e clar cum se desface. Asta am scos, dar și nu pot scoate. Am scos-o. Mai scurt, cum să desfaci chestia asta? Are și un șurub la îndeșit. Și este așa. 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 Și aici mai are două șuruburi. Cumva o așa aventură. Te la asta. Vezi, ține capacul. Eu nu-l găseam pe asta. M-am gândit că aici nu-i nimic. Și era cât și să smulg capacul. Nu, și mai departe scrie în carte. Avem un K7 simplu, nu nimic exagerat. Unica plus la această construcție este că pompa stă în jos, ca la modelele mai vechi. Nu stă ca la full control, ca la compact, deasupra motorului. Stă cu picioarele în sus.
Și acum trebuie să, vedeți, tot e apă, trebuie să scoatem chestia asta de aici și să observăm unde este fisură. Posibil să fie o fisură de la îngheț. Mai degrabă că așa și este. Pompa este la fel ca la K7. Până când nu văd fisură. Undeva în regiunea asta, din cauza că încolo e uscat, aici e umed. Cred că o să-l conectăm și o să vedem mai precis. Avem și defectul. După cum vedeți, este crăpată țeava aceasta din plastic. Cam asta e problema. Trebuiește înlocuită și cred că va continua existența mai departe. Iată o fisură. Putem să o reparăm, pentru că aici este presiunea mică. Dar nu cred că este atât de scump piesa dată ca să fie reparată. Uneori cleiul costă mai scump ca însăși piesa defectă. Deși cred că spunem una nouă. Țeava nouă, asta e nouă, asta e veche. Este o crăvătură, fisură. Merge pe de aici, merge până aici. Și acum o montăm la loc. Are două inele, sunt identice. Unul aici, unul aici. Îl ungem. Îl montăm. Îl fixăm. Totul e simplu și frumos. Numai că nu trebuie să fie chiar așa. Cum ne ducem să-l verificăm. Conectat mașina de spălat la apă. Stă sub presiune. Vedeți, sunt 42 de bari acolo. Asta el în regim de repaus. Nimic nu curge, totul e ok. Și acum încercăm să-l pornim. Aprindem becul. ...130 de bari. Megapascal. Megapascal. După cum vedem, presiunea maximală nu-i. Cum scrie pe carcasă 18 megapascal. 18 megapascal, asta e presiunea maximă în care poate să fie pompa dată, cred că. Dar scos din el 18 megapascal, cred că e imposibil. Cam asta e toată povestea. Alte probleme nu sunt. Nimic nu curge. Ceva este o scurgere aici la mufa asta, dar filtrul și mufa sunt ale mele, nu sunt ale aparatului. Așa că
Nu el de vină. Tot ok. Înghețul nu l-a defectat, în afară de partea asta de plastic. A scăpat pompa. Uneori se întâmplă să rupe de aici. De undeva. Aici crapă, aici se rupe de la îngheț. În cazul dat am scăpat doar cu țeava asta de plastic. Nu este scumpă, așa că mai mult timp pierdut decât prejudiciu. Și în continuare îl montăm în carcasă. Cam așa. Aici așa. Cam asta este. Trebuiește tubul de detergent de conectat la loc. Și așa. Asta l-am introducem înapoi. Mai departe înșurubăm buloanele, șuruburile. Cam asta a fost K7 OSM. E ok din punct de vedere a designului, arată bine. E dotat cu fel de suporturi cârlige pentru accesorii. Este foarte comod de transportat. Și plus cel mai mare îl consider faptul că motorul stă în partea superioară, pompa în partea inferioară. Spre exemplu, la K7 Full Control, în cazul când apăreau scurgeri pe inelele de presiune, la o vârstă mai înaintată, toată apa care curgea pe lângă inele, în exterior, se scurgea pe suprafața motorului și l-a acoperit tot cu sediment calcaros și cu oxid. Aici nu cred că o să mai fie așa probleme, chiar dacă și apare defecțiunea dată, încep a curge inele de presiune, apa va curge în carcasă, numai pe suprafața pompei vor fi sedimente și oxid. Încă ce am mai observat? Am observat un plus tot la fel de mare, este că intrarea de apă este în partea superioară. Nu mai sunt modele, toate sunt ori în partea inferioară, oricum se primește că ieșirea este ori la același nivel cu intrarea, ori este chiar mai sus ca intrarea de apă. Și din cauza asta, în interiorul motorului întotdeauna rămâne apă. Chiar cum nu l-ai sufla, cum nu l-ai porni, să-l scurgi, oricum rămâne apă. Aici, din cauza că intrarea e sus, cămașa de rășirii la nivelul ăsta undeva și ieșirea mai jos. În cazul când deconectăm furtunul de aici, deconectăm furtunul de aici, pornim aparatul pe câteva secunde, el o sufle toată apa din interiorul lui, va rămâne o cantitate foarte minimă de apă, mai ales în cămașa de răcire. Cam asta e. Și mai avem nou. Presiunea 130 de bari este la fel ca la Kercherul mai vechi, nu e mare deosebire. Motorul 3 kW la fel, tot aceeași,
nu tare se deosebește. Accesoriile sunt accesoriile cu care ne-am deprins de acum, nu se deosebesc. Două duze, pistolul, furtună de 10 metri sau de 12 poate fi. Cam asta e. Numai bine vouă, succes în toate. La revedere!